și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu Ionuț și Georgiana Daniela, care acum se logodesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru ca să li se dea lor fii spre moștenirea neamului și toate cererile cele către mântuire, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru ca să fie păziți ei în viață și petrecere fără prihană, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Ca Domnul Dumnezeu nostru să le dăruiască lor nuntă cinstită și viață neîntinată, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomenim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-o unire și ai pus dragostea legătură neîntreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și i-ai arătat pe ei moștenitori făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii tăi aceștia, Ionuț și Georgiana Daniela, povățuindu-i pe dânsii spre tot lucrul bun, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț cu roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț cu roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț cu roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Logodește roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela cu robul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela cu robul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela cu robul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Așa, le schimbați de 3 ori între voi simbole, ca soție, de 3 ori, și vă coincide de Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Avraam ai călătorit în Mesopotamia, trimițându-l să logodească femeie stăpânului său Isaac și prin mijlocirea scoaterii de apă, ai descoperit să logodească pe Rebecca.
Însuți binecuvintează logodna robilor tăi acestora, Ionuț și Georgiana Daniela, și întărește cuvântul ce și-au dat. Unește pe ei cu sfânta unire ce de la tine, că tu din început ai zidit parte bărbătească și femeiască și de la tine se însoțește bărbatului femeie spre ajutor și spre dăinuirea neamului omenesc. Însuți, dar, Stăpâne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta peste robii tăi, părinții noștri cei aleși ai tăi din neam în neam, caută-ți pe robul tău Ionuț și spre roaba ta Georgiana Daniela și întărește logodna lor în credință, în înțelegere, în adevăr și dragoste. Că Tu, Doamne, ai arătat să se dea logodire, să se întărească toate. Prin el s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, s-a arătat adevărul Tamarei. Părintele nostru cel ceresc s-a îndurat spre fiul cel risipitor, când a zis, dați-ne el în dreapta lui și junghind vițelul cel gras, mâncând să ne veselim. Această dreapta a Ta, Doamne, a întrarmat pe Moise în Marea Roșie, căci prin cuvântul Tău cel adevărat cerurile s-au întărit și pământul s-a întemeiat. Și dreapta robilor Tăi să se binecuvinteze cu cuvântul Tău cel puternic și cu brațul Tău cel înalt. Însuți, dar și acum, Stăpâne, binecuvintează această punere a inelelor cu binecuvântare cerească și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieții lor, că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate câte sunt și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Pentru robii lui Dumnezeu Ionuț și Georgiana Daniela, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunții și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta ca și aceea din Cana Galilei, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dea lor viață cumpătată și naștere de prunci buni spre folos, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dăruiască lor și nouă toate cererile cele către mântuire, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomenim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi înșine și
alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel preacurat și ziditor la toată făptura, care din iubirea ta de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam în femeie și ai binecuvântat pe dânsii și ai zis creșteți și vă mulțiți și stăpâniți pământul și pe amândoi ai arătat un trup prin însoțire, căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pântecele Sarei și l-ai făcut tată a multe neamuri. Cel ce ai dăruit pe Isaac Rebeca și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacov cu Rachelaș din trânsul, ai arătat 12 patriarhi, care ai însoțit pe Iosif cu Asineta și le-ai dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor prunc pe înainte mergătorul. Cel ce din rădăcina lui Iesei după trup ai crescut pe pururea Fecioara și din trânsa te-ai întrupat și te-ai născut pentru mântuirea neamului omenesc, care pentru negrăitul tău dar și pentru multa bunătate ai venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și naștere de prunci din trânsa. Însuși, Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră, robilor tăi, și precum acolo și aici, fiind de față cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta și dă robilor tăi acestora, Ionuț și Georgiana Daniela, viață pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragostea unuia către altul într-o legătura păcii, dar de prunci, seminție cu viață îndelungată, cununa cea neveștejită a măririi. Învrednicește-i pe dânsi și aș vedea pe fiilor lor, păzește viața lor fără bântuială și le dă lor din roa cerului de sus, din belșugul pământului, umple casele lor de grâu, de vin, de unde lemn și de toată bunătatea ca să dea și celor lipsiți. Și dăruiește și celor ce sunt împreună cu dânsi și toate cererile cele pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurat și de oameni iubitori ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut măririi tale să nu fie omul singur pe pământ. Însuți și acum, Stăpâne, întinde mâna ta din sfântul tău locaș și unește pe robul tău Ionuț cu roaba ta Georgiana Daniela, pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia. Unește pe dânsi într-un gând, încununează într-un trup, dăruiește-le lor roadă pânteciului dobândire de prunci buni. Că a ta este stăpânirea, și a ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună robul lui Dumnezeu Ionuț cu roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul lui Dumnezeu Ionuț cu roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul lui Dumnezeu Ionuț cu roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. E bine să strângă puțin ca să știu că s-a cununat. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela cu robul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela cu robul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgiana Daniela cu robul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dacă
să o mai lărgim, o mai lărgim, da. Nu, lăsați-l așa să sufere și el. Bine, nu? Rămânem cu ea? Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, puse pe capetele lor, până de pietre scumpe, ia-ți-au cerul de la tine și le-ai dat lor. Înțelepciune, Din Hristos către Sfântia Sfântului Apostol Pavel citire. să luăm aminte.
să ascultăm din Sfânta Evanghelie, cea de la Ioan, citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte, în vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus se afla acolo și au fost chemați la nuntă și Iisus și ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul, a grăit mama lui Iisus către dânsul, nu mai iau vin. Iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Mama lui a zis celor ce slujeau, să faceți ceea ce vă va spune. Și erau acolo 6 vase de apă, făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor, și care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă, și ei le-au umplut până sus. Apoi le-a zis, acum scoateți și duceți nunului, și ei i-au dus. Și când nunul a gustat apa, care se făcuse vin și nu știa de unde este, însă slujitorii care scoseseră apa știau, a strigat nunul pe mire și i-a spus, orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine, pune pe cel mai slab. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat mărirea sa. Și au crezut în trânsul ucenicii lui. Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Doamne, atot stăpânitorule, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, Ionus și Georgiana Daniela, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru robii lor nașii Valentin și Lenuța, pentru poporul care stă înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Și ne învrednicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire fără de o sândă, să cutezăm a Te chema pe Tine, Dumnezeul cel Ceresc, Tată, și a zice: Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă
este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeule Cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu una tuturor celor făcute de Tine și acest pahar de obște pe care l-ai dat celor ce se însoțesc, prin unirea anunții, binecuvintează-l cu binecuvântare duhovnicească, că s-a binecuvântat numele Tău și s-a preamărit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Așa, de 3 ori. Tot așa de 3 ori. Am mai rămas pe jos, că zice de la preot, vorbești cu fierbitura în barbă. De 3 ori. Tot de 3 ori. Și numele Domnului tot așa de 3 ori. Vă prindeți de mână nașii cu fiii. Isaie dănțuiește Fecioara, am avut în pântece și a născut Fiul pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul, răsăritul este numele Lui, pe care le mărându-l, pe Fecioara o fericim. Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este treimea cea de o ființă. Mâna stângă peste ea, mâna dreaptă. Așa, fruntea pe mâini. Și nașul vine și ține și dumnealui de cununii. Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te înmulțești ca Iacob, umblând în pace și lucrând în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Să răspuncea Evanghelia. Cununia, mâna nașului și mâna nașului. Așa, acum, duce mâna stângă peste ea, fruntea pe mâini și nașa din aici. Și tu, mireasă, mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii, ca așa binevoit Dumnezeu. La fel, săruți crucea, Evanghelia, cununia, mâna nașului și mâna nașului. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treimea cea întru tot sfântă și de o ființă și începătoare de viață, o dumnezeire și o împărăție, să vă binecuvinteze pe voi,
să vă dea vouă o viață îndelungată, naștere de prunci buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă învrednicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciunile preasfinte, născătoare de Dumnezeu și ale tuturor sfinților tăi. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Prea cucernice, Părinte, binecuvintează! Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei a arătat nunta cinstită, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților, Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților de Dumnezeu încurunați și întocmai cu apostolii împărați Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, cinstiți miri, cinstiți nași, iată că, așa cum este obiceiul la noastră, nunta cred că ține 3 zile. E frumos pentru că așa era odată. Era peste tot așa. Lumea din cauza stresului, din cauza nu mai au timp de nimic, totul fac pe fugă și luni dimineața la servici, hai repede. Dar momentele acestea n-ar fi trebuit să trecute așa repede cu vedere. De aceea e frumos pentru că nunta înseamnă veselie, bucurie. Nunta o faci dacă e sănătate și toate îți bune odată în viață. Și atunci nu se poate trece așa ușor. Ori alături de cununie e și muzica. Ori parte din dumneavoastră sunteți oameni de muzică. Să știți că muzica este sufletul minții, spune acolo. Mintea e una, dacă n-ar fi muzica, n-ar avea suflet. Și cei care cântă sau practică muzica, spune legea și cartea că au sufletul bun. Nu poți să fii om rău dacă știi să cânți și mai ales să cânți așa, să schimbi inima omului. Și totuși ar trebui să încercați să cântați, să ajungeți și la inima lui Dumnezeu de multe ori, pentru că e tot o muzică, dincolo e numai o muzică, se spune. Pavel a zis, zice, nu s-a auzit la urechea omului așa ceva, închipuiți cetele îngerești, ori dacă muzica și bucuria sufletească ar fi în aceeași concordanță, să nu fie în dizonanță. Dizonanța înseamnă puțin fals, ca pe urmă să vină ceva frumos. Asta e muzică. E mare lucru când totul e în armonie, ca și în căsătorie. Dacă nu e înțelegere, degeaba e. Dacă nu e aceeași, dacă totul e ceva fals, nu merge. Ori ne bucurăm că trăim acest moment și mi-aduc aminte de o personalitate, Remus Stan, ăla care cânta în Irlanda, în Dublin, pe stradă și spuneau ăștia, cum tu nu știi note, nu știa totul pe de rost. Și s-au închinat ăștia. Nu se ce putea să cânte. E de la Dumnezeu. Totul e. Orice talent e de la Dumnezeu, dar trebuie să mulțumești lui Dumnezeu pentru ceea ce ți-a dat. Că nu toată lumea poate fi așa. Bine, fiecare poate avea un talent dacă devine creștin. Și bun credincios, pentru că, iată, avem aici din partea nașilor, nașul în vârstă, care
e apropiat de biserică, aveți modelul, aveți ce urma, se poate împăca și aia și aia, vă spun. Totul este primit la Dumnezeu, toate sunt îngăduite, dar cu măsură. Pentru că și Dumnezeu se bucură de bucuria celor din jur. El nu se întristează de necazul cuiva. De aceea și El este la ora actuală bucuros, probabil că iată ați făcut și pasul 2021-2024, a trebuit ceva până s-au hotărât și să treacă pragul bisericii. A simțit și economia că e ceva care nu-i de joacă, de aceea avem speranțe că o să vă mai vedem aici, pe la noi, așa, pentru mulțumiri, pentru gânduri bune, pentru necazuri când vin, că și ele vin. Și atunci ne găsiți aici. Dar noi, de obicei, vrem să vă primim în momente de bucurie, ca acesta. Așa că noi, slujitorii bisericii, cu cei din jur, cu toți care au participat la slujbă, vă urăm casă de piatră, sănătate, bună sporire și îi păzește pe dânsii, Doamne, într-un mulți ani. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire la mulți ani să trăiți. Vă fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și mântuire la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani fericiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Să fie un ceas bun, ca să ne viață, să vă trăiască. Inimii.